Și, dar, cum să spun, iar eu cu Dana, am... Dar ține Că ne-o tot temporal, întreabă noi, că poate oare că să meargă, că oare să nu știu ce, și am zis, mă, Virgil, unde te duci? Și oriunde te duci, e mai bine ca și aici? Și au zis că, da, tu, dar zice, tu nu vezi ce e și aici? Pe zi, eu ți-am spus ce? Ai crezut că tu l-ai, ca așa, puteam. A venit băiatul. Dar e mult schimbat față de acum 2 ani. Uite-te! Nu Virgil, Uite-te. atmosfera ca atare, că eu nu Trage aparatul, vezi? știu. Și da, e și mai mult de lucru. Ioana era foarte atentă, Ioana, știi când era acolo în față de Da, Ioana. Ioana. Și zice că tu, eu am uitat la tine și am văzut cum îți face cu ochii. Vorba de Ioana, știe la cine să uite. Da, știi? Când a zis că, uite, nu te Cred că e cum era. Nu, că ți-aș ști. Twist. Și eu acum am venit Ioana la mine. Nu poți să le mai dai concediu. Îi pui pe YouTube, știi? Tragem. Nu poți să-și iei concediu și Eva și Dana. Ce faci? Toată lumea de ce? Are ce Dar noi am de ce merge? Păi are 29 Știe de zile, Da, plouă ninge. Așa m-am gândit și eu. Hai. Săptămâna asta. Am stat asta, le-am spus. Eva au zis că vine în prima săptămână din decembrie și o ce să uită în lumea. ianuarie și pentru că sunt amândouă și așa și Nu e aici. Eva a zis că nu rămân, nu face Unde e pisic? și cu ceva teste și o să că nu rămân. Nu, doamne, nu e bun. Atunci nu e bun. Da. Face micro-revelion. Și fii atent. Eva e alu ăștia de Da, jos. a fost colegul Quenții de școală. E clasă. Ah. Da, acum, Că nu e o micro-revelion. tânără, să Și poate nu se întâmpla știe, orice. da. Da, eu n-am știut când au stabilit ele Cred că în se 14, pleca. numai de când au plecat au fost. Deci nici eu n-am știut, nici Gabi ne-a zis că o vorbit cu Eva de la Cristiana Bartel. și Da, că bai. vreau